Salutare și bine v-am regăsit la un episod pe acest canal de Brawl Stars. Dar astăzi facem prestigion pe Kit. Pentru că am văzut că v-a plăcut foarte mult episoadele care le-am făcut atunci, așa că am zis să postez din nou cu Brawl Stars, dar să facem prestigion pe Kit, pentru că uitați-vă că și voi cât am. 12 în total, așa că am zis să fac 12 cu Kit. Următorul cred că o să fac pe Finks, pentru că îmi place și Finks-ul, așa că dacă mai doriți episoade de genul, nu uitați să lăsați un like și un subscribe și notificări să vă apară când postez. Așa că haideți să facem și noi 2 like-uri, pentru că avem 12 subscriberi și vă mulțumesc foarte mult. Așa că hai să-i dăm drumul la episod, pentru că stăm prea mult la vorbă și... Da, ăștia au nu știu câți prestigiori, dar în fine nu contează. Nu mă interesește pe mine. Dacă se vede altă calitate este pentru că postez de pe alt telefon sau nu știu, dacă se vede puțin mai prost, mă scuzați, dar n-am ce face pentru că mă scoate într-una de pe recorder, gen când filmez de pe telefonul acela. Mă scoate, gen îmi scoate bula aia plătitoare, mingea de la recorder și nu știu ce să-i fac. Și să postez pe asta că merge. Îmi pare rău dacă nu apare așa bine. Dar nu am ce să fac. Absolut nu am ce să fac. Nu, bă, am dat. Oleu. Nu, am fost eu cam prostuț acolo, dar... N-are nimic, am minus 2, ai. Ai, mă, frate. S-a lăsat showdown. Ok. Încă am răgușit puțin de la, nu știu de la ce, dar am răgușit o leacă. Cred că s-aude după voce. Habar n-am. Eu o să fug o leacă pentru că n-am chef. Ăla vine după mine. Și nu bag în seamă că oricum o să mă omoare. Eu să mă... Da, cum să nu, uite fix acum. Așa faci, da? Bine. Bă, da, de ce? Ce bulan. Bă, toți vin după mine, mă. Ce avere cu mine ăștia. O să încerc să mai fug, dar nu pot pentru că am numai un cub. Ok, hai că e bine. Na, băi, vere, Siriusul ăsta, băi! N-ai cum cu e, băi, enervant rău. Puțin e rău de tot. Numai gata, acum am luat multe cuburi, rapid. Oleu. Dar de ce faci, mă, din astea, mă? Epa, nope. Not today, bro. Carlito, mă, frate, ia-o-te acolo pe Carlito. Bă, frate, ăștia deja au luat toate energiile. Ia-o-te și pe ăsta. Mă, very bun. Mă, cu cine să mă joc, mă.
Uite și tu, movire, n-ai mă cum să-mi bag eu ceva. Încercarea nu știu câtă pentru să câștigăm. Ăla avea cumva content creator icon. Cred că a făcut bug-ul ăla. Haide, nu, o să mă uit după. Mi s-a părut că am văzut un cât de la content creator. Haide, nu. Haide, nu. Am luat și necul. Ai mă, vere, dar lasă-mă și pe mine. Da, să pun frățiorii acum pe mine, nu? Ok. Dăm ăsta, repede. Ok. Sărim pe ăsta repede. Ăștia cred că-s boți. Sau nu. Habar n-am. Unde sunt eu? Maisie! Mamă, că meciul ăsta este câștigat. Unde sunteți? Finally, am câștigat și un meci după 10 ani. După nu știu câți ani, bro. Bă, e nervant rău de tot, boss. E rău de tot enervant. Mai vine și trancul ăsta după mine, nu mai am nici net. Un pic netul în cap. Nu știu dacă o să mai fac prestigie pe de ăștia de apropiere. Nu mă mai văd după mine acum. Ok. Bă, și eram sigur. Eram foarte, foarte sigur. Nu știu nici măcar am recuperat trofeele. Cât am făcut până acum? 8. Am zis că le fac mai repede, dar nu le-am făcut deloc. E greu, mă, cu kit, nu știu, e de apropiere și... Nu știu, e de apropiere și enervant că ăstea dau de deportare. Mamă, bă, primul meu episod când am făcut cu Shade. Bă, frate. A fost calm atunci, bă. Shade a fost primul meu Prestige 1, bă. Nu știam ce naiba e unul ăla deasupra, mai vine și ăsta după mine acum. Cred că mă și omor, eram sigur. Pentru că iară pierdut trofeele. Ok, nu mai zic nimic, am... Aoleu, bă, e enervant rău de tot, bă, frate, bă. E enervant rău că vin ăștia după tine. Nu mai zic nimic. Eu nu le fac nimic, așa-i... Ok. Pe asta pot să omor, sper. Da. Era să mă omoare, dar... În fine. Mamă. Aia era Meg. Bă! Bro!
Mergem aici. Ăsta cam vrea să facă timp, dar nu se știe. Ia stați așa o leacă. Ok, am câștigat meciul, dar am avut o leacă trebuică. Dar nu contează, îi dăm din nou bătaie. În fine, sper să câștig meciul ăsta pentru că e ultimul meci. Să fac prestigion o dată. Hai că facem timp cu ăsta să câștigăm meciul mai repede. Nu, bă. Bro. Ok, nu contează, bro. Ai, măcar s-a mai dus un plec. Ce s-a întâmplat, mâncați? What? Hai, mă, încă 2 playeri. Să se ducă. Nope. O să încerc să fug. Ok, mă, hai că câștigăm meciul ăsta în sfârșit. Oh. Ok, mă, măcar... Aia zic, mă, în sfârșit, bă, în sfârșit. Mi-au dă-i odată prestigiul ăla, mă. Dă-i prestigiul ăla, bă. În sfârșit, băi, vere, bă. În sfârșit. Finally, prestige 12 total. Bine, mă. Cam acesta a fost episodul de astăzi. Nu uitați să lăsați un mare like și subscribe și notificații să vă apară când postez. Și ne vedem la următorul videoclip cu orice joc vedem noi. Eu am fost Ionuș Oro, ne vedem data viitoare.